Un Nu, moment și de... bine, m-am găsit la această încercare de vlog. Băieții, hai să începem cu principalul subiect. Cum ați început această afacere? Hai să dezvoltăm câte o idee fiecare. Bună idee. A few moments later. Păi nu mă ficiori, aici eu știu ce e greu. E important e că cum ne-am întâlnit. Nu, problema a fost în felul următor. Ne-am întâlnit eu cu Da? S-a fost să se întâmple. Pușcă, doamna ziua aia, că nu fă bună deloc. Și după, doi s-au mai întâlnit cu unul. S-a mai acaparat un al treilea. și eu așa am dat drumul la trei puști. Mingea. A few minutes later. Noi asta e așa, băi, să facem o... Încercăm. Bine.